Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm Car Parking. Mai facem un concurs de desing. Revenim pe mapă cu mașinile. Am revenit. Aici suntem. Toți au jeepurile noi. Aici salit. Jeepurile noi trebuie să facă desing. Asta arată un pic mai bine pentru că am lucrat un pic. Așa. Deci, o să spunem rapid, ce? Bun. Vedem, o să iasă direct pe mapă. Uitați. Bun. Perfect. Premiul o să fie acest Mercedes din update-ul celălalt. Nu băgați în seamă, e o zgârietură mică, se duce la polish. Așa. Aici marshmallow, ocean. Deci, acesta o să fie premiul. Cu zgârietura aia micuță. O să așteptăm de singurele, să vedem care o să fie cele mai bune. Au revenit aici, cum să spun, băieții, nu știu ce, acum votează ei, stai. Bun, aici, deci avem un off-white aici, eu, ce să spun, ok, eu nu știu ce aș... Să vedem ce notă e. Ok. Un 8. Marco 8. Bun. Aici să nu prea arăt. Bun, și pe aici un... Așa, să nu ne uităm acolo, deci... Ok, lor 7. Și pe aici, nu știu ce să votez, că și aici e foarte frumoasă. E pas scris. Niște din astea, dar tot e frumoasă. Da. Deci, Marco BMW. Aia, sunt tenis. Deci, nu știu să ceartă ei pe aici, m-am băgat și eu un pic. Deci, o să revenim când se rezolvă aici. O să-i dăm mașina la Marco. Vai. Am zis, vai, că era ceva pe chat, dar acum o să, cum să spun, o să vă uitați ce a fost acolo. Deci a câștigat mașina aia în dat-o, după cum ați văzut.
Deci tot se ceartă la asta. Deci cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!